Început? Ok, Guy nu a fost niciodată ideea mea, n-a fost conceptul meu. Ok, Guy a început cu Claudiu. When I think of all the good times that I've wasted, having good times. When I think of all the good time that's been wasted, having good times. When I was drinking, I should have been thinking. When I was fighting, I could have done the right thing. All of that boozing, I was really losing. Good times, good times. Păi, prima oară de OK Guy am auzit într-a noua, când eram și eu boboc. Alte vremuri atunci. Altă viață. Și prima oară nu mi-a plăcut deloc OK Guy, pentru că era un poponar, mă rog, am aflat după aia că era bi. Prima oară mi s-a părut că era poponar și, na, cam homofob din punctul ăsta de vedere. Și na, când am văzut acolo că se ținea de cur cu băieții astea, mi-a provocat dezgust, dar am început să-l fac după aia. A început să crească pe mine. Păi cred că ea prin 2006 am auzit de o chestie așa, OK Guy, nu știam ce, și vine Claudiu și mi-a dat o chestie în care spune că pula lui e mică, dar destul de mai pentru mamă. Tu-i morții, mă, zic, dar nu să-l văd. Dar după aia mi s-a părut tare. Am aflat despre această bandă desenată de la stimatul meu coleg țigănaș Radu, care mi-a dat linkul la ea acum vreo 2 ani și de atunci sunt fascinat de ea, deci pur și simplu nu mai pot, de fiecare dată când mă uit la ea, este o revistă pur și simplu genială. OK Guy este idolul meu în viață, dacă nu ajung ca el până la 30 de ani, nu știu ce mă fac. Am văzut pe niște semne din astea de circulație, era și pe un interzis pe o stradă acolo și pe o trecere de pieton. Erau niște stickere așa destul de mari, cred că erau cât niște A4 sau poate jumătate din A4, nu mai știu exact. Erau niște stickere cu OK Guy. Chestii care m-a intrigat destul de tare. Adică nu știam ce este cu acest OK Guy, care m-am interesat. Și am aflat că Claudiu era în mijlocul chestii astea. Știam și de țigănași din spatele ei. Și a avut succes. Nu știu exact de ce, dar lumea a luat-o ca atare, ce chestie mișto, ce glumă bună, nu știu ce. Și atunci Claudiu, care de fapt el era acolo, starul, el era OK Guy, a avut un soi de neașteptată perioadă de faimă. Asta pe vremea, nu știu, acum vreo 4-5 ani, înainte de YouTube, înainte de tot felul de tâmpenii, înainte de bloguri, a avut un soi de word of mouth thing going, adică lumea dădea mai departe, așa, din propria inițiativă. Cred că a avut succes pentru că a fost spontan. A fost o chestie spontană și l-a ajutat și foarte mulți țigănași. De aceea și la a doua, care n-a mai fost spontană și n-a mai fost țigănași și a fost încăcat. Glumele de căcat sunt la un nivel atât de înalt încât pur și simplu excelează în a fi proaste. Și când sunt atât de proaste, devin automat amuțante. Atitudinea foarte în fața ta, așa, știi, zice muie pe față. Adică puțin fac chestia asta și trebuie să fii și Dios, să faci asta de marfă. Deci nu am vrut să fie chiar comercial, dar și comercial și necomercial, știi? Să prind atât la persoanele astea mai proaste care sunt ce în pula, cât și la ăia cu gusturi mai selecte, necomerciale, care se uită la filme de-alea de 2 ore jumate, care au 9 pe IMDb, știi? Atitudinea ei punk față de societate și faptul cum scuipa în față exact ce era de zis. A făcut o chestie destul de iconoclastă, o chestie care oamenii nu se așteptau la ea, dar au primit-o. Și au primit-o foarte bine. A prins foarte la public pentru că, deși oamenii nu știau asta, exact asta este ceea ce aveau ei nevoie. E mișto și merită văzut. Deși al doilea a fost foarte arată, dar originalul a fost marfă.
Claudiu întotdeauna a fost un om destul de excentric, bufonul clasei, poate un pic mai sus de bufon, nu a fost mascăriciul nostru, nu luam peste picior, a fost, într-un fel, a fost un soi de lider spiritual, na. Adică el dădea tonul, nu numai la prostii și la chiul, la orice. Păi cel mai bun exemplu au fost orele de religie din Tranoa, în care Claudiu scotea pula și o bătea de bancă foarte tare și se auzea în toată clasa și arăta la toată lumea. Și că uitați-mă, pula scoasă. Era destul de tare. Prin clasa a 9-a aveam o profă de chimie handicapată, nebună. Ea vechelie, profa. Claudiu s-a băgat sub bancă, s-a ascuns cu gești deasupra. Când profa de chimie a trecut, a luat-o de glesnă. Și a zis, sunt aici. Și da, și după aia am râs și Claudiu și-a luat 2. Dădeam test la antreprenorială spre sfârșitul semestrului ca să ne încheiem mediile. Noi am terminat testul și ne pișeam foarte tare pe noi, iar proful nu ne lăsa să ieșim din clasă. Și ce ne-am gândit noi? Să ne pișăm în niște pahare de plastic care erau puse pe bancă. Ne-am pișat noi, iar după ce ne-am pișat, ne-am gândit ce să facem cu el. Și am început să mutăm pișatul dintr-un pahar într-altul. Exact ca la chimie când amesteci două substanțe. Era când se deschidea liceu sau ceva genul ăsta, în clasa 9 se deschidea liceu, adică era festivitatea sau primele ore sau ceva de genul ăsta. Și am ajuns în fața liceului și nu cunoșteam pe nimeni de acolo, practic. Dar era băiatul ăsta, în jurul care erau mai mulți oameni. Și avea o cămașă asta de căcat, era o cămașă cu pătrățele, dar era o cămașă cu o mânecă scurtă, așa, cu părtă popunarii. Oricum, ideea e că erau mulți oameni în jurul lui. Și auzisem că Spirul e destul de rău famat sau așa, sau până mea oricum. Și a venit la mine și nu-l cunoșteam. Și mi-a cerut o gură din cola. Și am zis că, frate, ăsta trebuie să fie un periculos. Ne-am dus să bem o bere cu băieții seara. Stăteam la o terasă și Claudiu a propus următoarea glumă. Unul din băieți care erau la masă era mai neatent din fire, era un tip mai pierdut în spațiu, așa. Și a găsit următoarea chestie. Îi spunea, uite, vezi luminița aia verde? Tipul se întorcea și între timp noi îi turnam bere, îi umpleam halba. Și ăsta tot bea și nu-și dădea seama cât bea. L-am făcut muci. Cred că e o glumă foarte bună. Geniu comic, e? Ce idiot! Măi, de la luminița verde! Și printre numeroasele lui glume și prostii, avea chestia asta, avea OK Guy, care era o tâmpenie, era un personaj care stătea, cum ați văzut și voi, stătea așa cu degetele, cu fața lui absolut imbecilă și fugea prin clasă țipând obscenități la lume, genul, ei, Adina, suși pula, ei, și era OK Guy. Eram plin de entuziasm, nu eram pentru bani, droguri sau pizde sau alte chestii de genul ăsta, eram bune, știi? Și Claudiu a luat personajul ăsta și a zis, bă, hai să facem ceva cu el. Deci dacă tot îl avem și amuzant, trebuie să facem ceva cu el. Și da, eu am scris scenariul, am fost o chestie foarte scurtă, am zis să facem o chestie, bani desenat de 3 căsuțe. Dar hai să nu fie bani desenată propriu zis, că n-ai, durează timp. Nu, hai să o facem acum. Aveam o cameră, avea cineva din clasă o cameră de făcut poze și am făcut cam grup din caiet niște foi, am scris pe ele și am făcut OK Guy. Mă, nu știu, adică ții minte că ea Claudiu, care insista într-o tâmpenie de asta să zică mamă, că aia, că nu știu ce, că nu știu cum, aia plăcea de cocalar oricum, și se certa în mod activ cu țigănași care voia să facă ceva ca lumea, până la urmă a cedat și a făcut ca țigănași. Deși puteau lucra împreună, întotdeauna fiecare își susținea părerea și niciodată nu putea fi exact ca unul din ei, întotdeauna trebuia să se ajungă la un compromis și asta a fost destul de aiurea, ne-a încetinit ritmul muncii, dar până la urmă ne-am descurcat și cred că a fost mai bine că așa. A primit o ofertă. El a primit o ofertă de la un ziar, nu mai știu ce a fost. Gândul, dilema veche, o chestie de asta, nu ca să avem cu nu adevărul, nu căcaturi de asta, ceva mai serios. Să facă o bandă desenată săptămânală. Și el a tot insistat pe ideea asta și eu am încercat să explic că n-are rost.
că OK Guy deja a fost o chestie fumată. Deja era foarte, foarte bogat și nu-i mai păsa de nimic și... Și a avut al doilea număr de OK Guy, care era o cretinătate din care nu s-a înțeles absolut nimica, în care OK Guy este la liceu, vine SPP-ul să-l ia, dar nu e nicio problemă că scapă cumva. Condiții în care nici măcar nu se vedeau mașinile de SPP acolo în spate, adică noi știam că e SPP-ul acolo crezându-l pe cuvânt, mă rog. Parcă n-a mai avut aceeași sclipire ca la început, adică era o chestie făcută treasă de păr, mamă, cu aia stai că eu sunt șmecher și pot să fac a doua oară ceva de marfă. Adică prima a fost mult prea mișto ca să mai existe și partea a doua. Și tot a fost făcut prost. Și ziarul respectiv nu a cumpărat-o, a zis că n-are rost. Deja Claudiu nu mai era ce fusese la primul, era cu totul alt om, nu mai era cel tânăr plin de entuziasm. Pentru că a fost un show, nu cred că era pregătit la vârsta aia și la starea în care era el atunci, mai ales cu familia și toate problemele care le avea în spate. Nu știu dacă era pregătit pentru faima care a adus OK Guy-ul. Și foarte ușor a ajuns la un soi de colaps care încerca să-l ascundă de toată lumea. Ce era în sufletul lui în acea perioadă nu doresc nimănui, sincer. Dacă îl vedeai, am mers împreună la niște meciuri de fotbal, am jucat pe iarbă artificială și se descurca binișor. Nu ai fi realizat cât de frământat este când trăgea la vincul, de exemplu. Da, într-adevăr. A existat, am avut cu Claudiu, la un moment dat, am mai avut încă un proiect împreună. Eu, după ce am făcut OK Guy cu el, l-am dat pe o altă. Încercam vrut să fac regie și în continuare vreau. Și am făcut cu el un film. Eu l-am scris, l-am regizat și am făcut cu el un film și cu încă un băiat, Cătălin Moise, și am făcut Afară e frig. Și Țigăraș a vrut să ne ia pe amândoi. Și n-a rahat, mai ales că s-a filmat la... le-am dat locația pentru film. Și atunci am jucat și eu un film și am jucat cu el. Și atunci l-am cunoscut mai bine și râdeam între duble când și mai vorbeam și mai aveam o pauză de țigară și care mi s-a părut, era un băiat foarte de treabă. În clipa în care a intrat în studioul de montaj, am avut așa o senzație de larger than life, adică eu eram obișnuit să-l văd cam atâta. Mă rog, cam atâta pe ecranul ăsta, maximum. Și când a intrat pe ușă, am avut un șoc. Eu mă așteptam să fie atâta. Mi s-a părut că i-a plăcut un pic prea mult când mi-a dat pumnul în burtă în film. Cine te crezi tu? Mă bate joc de mine, mă, de 2 săptămâni și tu și aia mă bate joc de mine. M-au zis, bă, taia de să joc. Dar îmi amintesc că la un moment dat m-am enervat pe chestia asta și timpul unei duble pe care am ratat-o și i-am zis Claudiu, l-am placat. După aia am simțit mai bine și mi s-a părut că a fost echilibrată situația și lucrurile au mers în continuare fără incidente în principiu. Mamă, ce căcat de film! Doamne, mi-aduc Doamne! Și cariera lui de căcat actoricească. Afară e frig, nu contează. E de căcat ca actor. În afară de OK Guy, nu știe altceva nimic. Afară e frig a fost unul dintre cele mai proaste filme care a existat vreodată. Toată lumea a râs, s-au pișat în gura lor, i-au făcut să se simtă în ultimul hal. Niciunul din ei nu cred că mai vrea să lucreze în ceva de domeniu artistic vreodată după Afară e frig. Filmul n-a ieșit cine știe ce, n-a. Un căcat cu liceen ce putea să iasă. Înțeleg că ți-a dat cu jetul. Înțeleg că ți-e greu că stai cu ea în același bloc. Înțeleg chestiile astea. Dar nu mă interesează. Nu-i problema mea. Dar... problema era Claudiu. Mi s-a părut așa, ce mi-a povestit, el era o victimă a circumstanțelor, adică situația cu familia și așa. El încerca să lupte pentru... încerca să ducă o viață normală.
Nu s-a citit nicio clipă faptul că duce o viață dublă. Asta am aflat ulterior de la televiziune, din ziare, a apărut peste tot. N-avea niciun fel de interes în film în sine, dacă iese bine, dacă face ce face bine, dacă ar putea să mai lucreze cu cineva, dacă ar mai fi fost interesat de proiecte în viitor. Nu îi păsa. Da, el vrea o singură chestie, vrea să-și vadă de cariera de rap, care să lăsăm deoparte, și să-l iubească lumea cum a iubit pe vremea OK Girl, sau asta cred. Că altfel nu înțeleg ce ar fi putut fi în capul lui. A fost un oareșcare colaps între Țigănaș și Claudiu la un moment dat. Probabil atunci când Claudiu a început să facă tot soiul de prostii și s-a apucat de droguri și nu mai venea la școală și așa. La școală avea o sticluță de aia mică, știi, cu vodcă, coniac sau nu știu ce pula mea, și la... Oricum, de-astea, nu căcaturi de-alea de vodcă de-aia proastă, și la de-astea foarte scumpe și venea cu ele la școală, făcea în ultimul hal la profesori. Ceea ce probabil că lui Țigănaș s-a purtat o atitudine destul de profesională și, na, pe bună dreptate. Dar Țigănaș a făcut după aia singur The Math Hour, care este... atestă foarte bine, de asemenea, și talentele lui Țigănaș, pentru că este un film în care a jucat numai el și joacă, nu știu, vreo 20 de roluri. Este un soi de Eddie Murphy în orbit, dacă vreți. Ceea ce este un mare lucru pentru România. Crezi în caiete, de ce nu e cred asta cu hârtie? Luăm dracu să mă ia! Dacă mă scrieți în caiet, jale! Până la ghiciți ce jale! Am auzit că e făcut de același tip care a scris și scenariul pentru The OK Guy, un tip țigănaș, căcat, nu știu nimic de el. Băi, dar mi-a plăcut, adică a fost foarte tare, amuzant, tot așa, același stil ca OK Guy, foarte mui, așa. Și ăla mea, mi-a plăcut, dar ăla a fost unul singur. Nu s-a mai continuat în modalitate ca The OK Guy. Și oricum, este un film foarte reușit, deși nu a prins la public, pentru că, din păcate, nu cred că piața era pregătită pentru așa ceva. Dar oricum rămâne un film foarte underrated. În sfârșit, după tot ce a făcut Claudiu și OK Guy și Afară Frici și toate prostiile lui și a fost și în Parlamentul Tinerilor, a fost în toate tâmpenile, în sfârșit a reușit să-și lanseze cariera de rap. De muzica rap a fost interesat înainte să se apuce de OK Guy. Mereu am avut impresia că el a considerat-o OK Guy ca un fel de rampă de lansare, ca să știe lumea de el atunci când urma să-și înceapă cariera muzicală. Cunoștea oameni, a început să fie în joc. A reușit să-și organizeze câteva concerte, dând bani din ce câștigase din primul OK Guy, așa a început să-i se ducă toată averea. Și m-am bucurat pentru el, desigur, dar, mare carieră de rap. A început prin a cânta rap prin parcuri când avea 12 ani. Dispera pe scenă, nu știu, căcat, Eminescu de cartier care pune pe beat, e hot. Concertul lui Claudiu. Da, adică Claudiu care făcea ca o maimuță pe scenă și ea ceva de genul, se prefăcea că zice ceva. Păi am ajuns acolo, am fost stupefiată să observ că nu erau mai mult de 10 persoane și că nimeni nu știa cine este Claudiu, de unde vine Claudiu, ce urmează să cânte Claudiu și toată lumea venise de fapt pentru arsori, erau niște prieteni de lui. Până la urmă s-a urcat și Claudiu pe scenă și toată lumea s-a întors, a început să fumeze, vorbeau, nu se mai auzea nimic, dar Claudiu cânta în continuare cu toate că uitase versurile, improviza și un concert groaznic, a fost groaznic. Nu s-a oprit din cântat în mod absolut uluitor, cu toate că la un moment dat își aduna dinții de pe scenă și a ieșit în urelele publicului, care i-a aplaudat pe următorii care intrau în scenă. Nu avea nicio treabă. M-a chemat acolo, probabil de dragul prieteniei care a fost. Pe el s-a dus cu prietenii lui, rapperi, prăjiți, cred că cuvânt nu există, s-au dus bea bere, să nu știu ce. Niște chestii foarte depravate au avut loc acolo. Tot felul de zvonuri umblă, cum că Claudiu ar fi făcut sex oral la băieți și
ar fi prizat nu mai mult de 7 prafuri diferite și ar fi făcut o tonă de alte căcaturi, atunci... Trăgeau pe nas. Nu, îmi pare rău, nu pot să spun altfel, dar, repet, trăgeau pe nas. Și nu cred că am mai văzut vreodată făină în cantitățile în care exista cocaină pe masa lor. La un moment dat s-a ascuns în droguri, efectiv, a încercat să se izoleze de această lume, consumând cocaină, LSD, iarbă și nuci. Cred că atunci când l-au exmatriculat pe Claudiu a fost ultimul cuie din coșurii. Adică oricât de rău ar fi fost până atunci, nu se putea compara, pur și simplu a fost distrus. Adică în așa moment a rămas fără viitor, oricât ar fi muncit până atunci, știa că nu va mai putea recupera vreodată. Nu știu ce să spun, a fost foarte urât. Cel puțin pentru reputația lui, atunci s-a dus tot pe dracu. Simt că am cunoscut pe Claudiu mai bine într-un moment de cumpănă a lui. Și mi-aș fi dorit să pot să-l ajut mai mult. Doar că n-am văzut exact cum aș putea face asta în momentul ăla și acum regret asta. În momentul în care intra în cameră, se făcea liniște. Toată lumea tăcea, indiferent cât de aprins ar fi fost discuția. Deci prezența lui impunea atâta respect, încât cu toții așteptam să vedem ce are de spus. Având în vedere succesul pe care l-au avut acele benzi desenate, mi-ar fi foarte greu să spun că nu este talentat. Avea o prezență care fura orice altceva. Putea să fie Marlon Brando în poza aia, te uitai la Claudiu. Așa, atrăgea foarte tare atenția asupra lui. Avea o carismă, așa, că te uitai la ei și avea ca o aură, așa. Adică simțeai că e o persoană foarte talentată. În cele din urmă, cred că cea mai mare frământare a lui Claudiu a fost faptul că OK Guy i-a marcat cariera. Adică tot ceea ce a făcut după OK Guy, film, muzică și așa mai departe, nu a putut să scape de imaginea OK Guy-ului. Sindromul Mark Hamill, adică s-a zbătut din răsputeri și scotea din minți chestia asta, pur și simplu scotea din minți. Și deși el nu vrea să recunoască, eu susțin că de fapt OK Guy-ul reprezenta tot ceea ce era mai bun în Claudiu, adică când s-a făcut OK Guy-ul, Claudiu era o altă persoană, era plin de viață, de entuziasm, era jovial, îi făcea plăcere să facă oamenii să râdă, băga suflet în tot ceea ce făcea. Și orice ar fi făcut după OK Guy, noi pentru asta o să-l iubim, pentru OK Guy. Și pentru asta o să-l ținem minte.
she's crazy, and her life's a mystery. Oh, but love grows where my rosemary goes, and nobody knows like me. There's something about her head on her mind. It's a feeling that's fine, and I just gotta say, hey, she's really got a magical spell, and it's working so well that I can't get away. I'm a lucky fella, and I just gotta tell her that I love her endlessly. Because love grows where my rosemary goes, and nobody knows like me. There's something about her head on her mind. It's a feeling that's fine, and I just gotta say, hey, she's really got a magical spell, and it's working so well that I can't get away. I'm a lucky fella, and I just gotta tell her